Ți-ai imaginat vreodată cum ar fi să te plimbi fizic printr-un alfabet? Să atingi literele unei limbi vechi de peste 1600 de ani? Mă aflu în Armenia, pe pantele muntelui Aragaț, într-un loc care pare desprins dintr-o lume a giganților, monumentul alfabetului armen. Nu este doar o atracție turistică unde te oprești 5 minute pentru o poză, este un sanctuar, un tribut adus, poate, cele mai puternice invenții din istoria acestui popor: scrisul. Rămâneți alături de mine în următoarele minute, pentru că povestea acestor pietre este de fapt povestea supraviețuirii unei națiuni. Ca să înțelegem de ce există acest parc uriaș, trebuie să ne întoarcem mult în timp. Mai exact, acum 1600 de ani. Suntem în secolul al V-lea, Armenia are deja o istorie bogată, fiind prima națiune din lume care a adoptat creștinismul ca religie de stat încă din anul 301. Dar, la începutul anilor 400, țara se afla într-un moment de criză existențială profundă. Teritoriul era sfâșiat între două mari puteri ale vremii, Imperiul Bizantin și Imperiul Persan, Sasanid. Presiunea politică era imensă, Armenia risca să fie asimilată și să dispară complet de pe hartă. Exista o problemă majoră care accelera acest proces: limba. Deși armenii vorbeau limba lor, nu o puteau scrie. Scripturile sfinte, slujbele din biserici, actele oficiale, totul se făcea în greacă sau în siriacă. Oamenii de rând nu înțelegeau nimic din ceea ce li se predica. Identitatea națională și religioasă era în pericol să se stingă, era nevoie disperată de un cod, de un sistem propriu care să unească poporul. În acest moment critic, destinul națiunii a încăput pe mâinile unui singur om, un cărturar, teolog și călugăr, pe nume Mesrop Maștos. Misiunea lui nu a fost ușoară. Cu sprijinul regelui Vramașpuh și al liderului bisericii catolicosul Sahak Partev, Maștos a pornit într-o călătorie lungă de cercetare. Legendele spun că a avut o viziune divină care i-a revelat literele într-un moment de rugăciune. Însă, istoricii și biografii săi, inclusiv elevul său, Corvin, ne spun că a fost o muncă intelectuală titanică. Maștos a călătorit prin marile centre culturale ale vremii, studiind sisteme de scriere grecești, aramaice și pahlavi, încercând să găsească cheia potrivită pentru sunetele complexe ale limbii armene. Și în anul 405 după Hristos a reușit. A creat un alfabet care este considerat și astăzi o capodoperă lingvistică. Genul lui Maștos a constat în precizie. A creat un sistem fonetic aproape perfect. Fiecărui sunet îi corespunde o literă specifică. Spre deosebire de alte sisteme antice care scriau doar consoanele sau se scriau de la dreapta la stânga, alfabetul armean a fost creat, la fel ca cel grecesc, să fie scris de la stânga la dreapta, incluzând vocalele. A fost atât de bine conceput încât nu a necesitat aproape nicio reformă majoră timp de peste 1 mileniu și jumătate. Vă puteți imagina emoția de a scrie prima propoziție într-o limbă care nu a mai fost scrisă niciodată până atunci? Ei bine, știm exact care a fost acea propoziție. Maștos nu a ales un text administrativ, ci a ales să traducă un verset celebru din cartea biblică a proverbelui lui Solomon. Prima frază scrisă vreodată în alfabetul armean a fost: a cunoaște înțelepciunea și instruirea, a pricepe cuvintele de înțelegere. Este un îndemn la educație care a marcat începutul a ceea ce istoricii numesc epoca de aur a literaturii armene. Alfabetul este plin de simbolism sacru. Prima literă A, sau Aib, este prima literă din cuvântul Astvas, Dumnezeu, iar ultima literă din alfabetul original, K, sau Che, vine de la Hristos. Întregul alfabet este simbolic cuprins între Dumnezeu și Hristos. Inițial, Maștos a creat 36 de litere. Dacă numărați culturile din jurul meu astăzi, veți găsi 39. În evul mediu au mai fost adăugate litere O și F pentru a putea reda sunetele din alte limbi, iar mai târziu a apărut și o ligatură specială. Acum, haideți să revenim în prezent la aceste sculpturi gigantice. Locul în care ne aflăm a fost inaugurat relativ recent, în anul 2005. A fost modul Armeniei de a sărbători aniversarea 1600 de ani de la acea invenție din anul 405.
Arhitectul Jim Torosian a creat aici mai mult decât un monument, a creat o experiență. Fiecare literă este sculptată din tufarman. Aceasta este o rocă vulcanică, poroasă, pe care o veți vedea peste tot în arhitectura din Erevan și din restul țării. Are o culoare caldă care se schimbă în funcție de lumina soarelui, de la roz pal la portocaliu și ocru. Literele sunt înalte de peste 2 metri. Când te plimbi printre ele, te simți mic și cred că acesta este și scopul. Să ne amintească de faptul că viețile noastre sunt trecătoare, dar cultura și limba rămân. Este un loc preferat de localnici care vin aici să facă poze cu inițiala numelui lor sau să le explice copiilor istoria. De la călugărul vizionar din secolul al V-lea și până la arhitectul modern care le-a imortalizat în tuf vulcanic, aceste litere au purtat pe umerii lor identitatea unui popor încercat de istorie. Monumentul alfabetului armean ne învață că uneori cele mai puternice arme pentru a apăra o națiune nu sunt săbile sau cetățile de piatră, ci cuvintele, cărțile și memoria. Sper că această călătorie în inima culturii armene v-a inspirat. Dacă ajungeți în Armenia, nu ocoliți acest loc. Căutați-vă litera, atingeți piatra și amintiți-vă de povestea lui Maștos. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la final. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să apăsați pe butonul de abonare și pe clopoțel pentru notificări când încarc un clip nou. Pe curând!